Astăzi vom înțelege raportul preț-câștig supra-rată de creștere a câștigurilor a companiilor în care urmează să investim. Dacă ne uităm pe platforma brokerului XTB la orice companie, o să ne oferă pe lângă informațiile de bază și factori cheie despre societatea listată la bursă. Am făcut deja câte un episod despre fiecare dintre acești factori. Dacă ne uităm însă pe site-uri de specialitate, vom vedea că sunt mult mai mulți factori de care e nevoie să ținem seama dacă dorim să evaluăm corect și profesional o companie. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care e nevoie să îl știm. Materialul de astăzi este despre raportul PEG. De asemenea, vom compara 3M Company cu Honeywell International pentru a înțelege mai bine acest indicator. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Aveți investiții la bursă? Ce companii preferați? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Raportul PEG, Price Earnings to Growth, este un indicator financiar care combină două dintre cele mai utilizate metrici în evaluarea companiilor, raportul PE, Price to Earnings, și rata de creștere a profitului pe acțiune, EPS, Earnings per Share. Acest raport oferă o perspectivă mai largă asupra valorizării unei companii, luând în considerare nu doar cât de scumpă este acțiunea în raport cu profitul curent, ci și cât de rapid se așteaptă ca profitul să crească în viitor. Raportul PEG se obține prin împărțirea raportului PE la rata de creștere estimată a profitului pe acțiune pentru o anumită perioadă, de obicei următorii 1-2 ani. Formula este PEG egal cu PE supra rata de creștere a EPS, unde PE este raportul preț-câștig calculat ca prețul acțiunii împărțit la câștigul pe acțiune EPS. Rata de creștere a câștigurilor este rata anuală de creștere a câștigurilor pe acțiune exprimată în procente. Haideți să vedem cum interpretăm rația PEG. Dacă PEG este mai mic decât 1, acțiunea poate fi subevaluată, ceea ce înseamnă că prețul acțiunii este relativ scăzut în comparație cu rata de creștere a câștigurilor. Dacă PEG este egal cu 1, acțiunea este evaluată corect, ceea ce înseamnă că prețul acțiunii este în linie cu rata de creștere a câștigurilor. Dacă PEG este mai mare decât 1, acțiunea poate fi supraevaluată, ceea ce înseamnă că prețul acțiunii este relativ ridicat în comparație cu rata de creștere a câștigurilor. Rata PEG este utilă pentru investitori deoarece oferă o perspectivă mai echilibrată asupra valorii unei acțiuni, luând în considerare atât performanța actuală cât și potențialul de creștere viitor. Cu alte cuvinte, raportul PEG ne ajută să răspundem la întrebarea: plătesc un preț rezonabil pentru creșterea pe care o aștept de la această companie? Haideți să vedem care ar fi avantajele raportului PEG. În primul rând, el ne oferă o perspectivă pe termen lung. Raportul PEG ia în considerare atât situația actuală a companiei, PE, cât și perspectivele de viitor, rata de creștere a EPS. În al doilea rând, el permite să comparăm companiile. Normal, diferite industrii pot avea rate de creștere diferite. Un alt beneficiu ar fi identificarea oportunităților de investiții. Raportul PEG poate ajuta investitorii să identifice companii cu potențial de creștere mare și care sunt încă subevaluate. Să vedem acum care ar fi limitările raportului PEG. Rata de creștere a EPS este o estimare și poate fi afectată de o varietate de factori, cum ar fi condițiile economice, concurența și schimbările în preferințele consumatorilor. De asemenea, perioada de timp pentru care se estimează creșterea poate influența semnificativ rezultatul. Vă prezint acum datele financiare ale companiei Honeywell International pentru a le compara cu 3M Company. Ambele fac parte din aceeași industrie. Avem sub fiecare și graficul pe ultimii 5 ani. Putem vedea că Honeywell are un PEG de 2,31, pe când 3M Company are un raport Price Earnings to Growth de minus 2,42.
De reținut este că un raport PEG scăzut nu garantează întotdeauna o performanță bună în viitor, iar un raport PEG ridicat nu înseamnă neapărat că o companie este o investiție proastă. Datele pot fi diferite de la un site la altul. Raportul PEG este un instrument interesant pentru investitorii care doresc să evalueze potențialul de creștere al unei companii. Cu toate acestea, este important să-l utilizați cu prudență și să îl combinați cu alte analize financiare. Eu m-am uitat pe site-ul FinCET, care ne dă rația PEG pentru următoarele 12 luni. Yahoo Finance preferă să estimeze rația PEG pentru următorii 5 ani. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți link în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați dacă doriți să obțineți succes financiar. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material pentru ca să ridicăm nivelul de educație financiară și cu toții să trăim mai bine în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați cu telefonul acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este raportul datorie capital propriu și cum putem compara companiile ținând cont de el.